Aveți vreo vină? Vă pare rău? Sunteți vinovat? I-ați lovit pe baza sportivă? Nu aveți nimic de spus. Vă pare rău? Vă pare rău pentru ce ați făcut? Polițiștii l-au găsit la domiciliul fostei soții în Țicleni, deși acesta avea un ordin judecătoresc prin care se interzicea să se mai apropie de femeie ori de cei doi copii. Bărbatul a fost reținut de polițiști și a dormit deja o noapte în arest. A aflat sub influența băuturilor alcoolice și a agresat copiii minori. Acesta intenționa să-și agreseze și fosta soție, însă activitatea sa infracțională a fost întreruptă prin intervenția promptă a polițiștilor. În urma cercetărilor s-a stabilit că acesta se afla sub efectul unui ordin de restricție emis în luna mai 2017, fapt pentru care s-a întocmit dosar penal în cauză, urmând a se efectua cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de tulburarea liniștii și ordinii publice, violență în familie și nerespectarea hotărârilor judecătorești. Nu este singurul caz monitorizat de polițiști. Peste 20 de femei stau cu frica în sân că vor fi agresate de foștii soți violenți și au cerut ordine de restricții. În prezent, la nivelul județului Gorj, se află în monitorizare 26 de astfel de ordine de restricție. Pe această cale facem apel la toate persoanele care fac obiectul unui astfel de ordin de restricție să anunțe de îndată organele de poliție în cazul în care măsurile prevăzute sunt nerespectate. Sunt însă și femei care îi iartă pe soții agresori, iar mai apoi le cad din nou victime. Astfel, aceștia nici nu mai sunt pedepsiți de lege. România ocupă un loc fruntaș la acest capitol în Uniunea Europeană. Potrivit statisticilor, la fiecare jumătate de minut se produce o agresiune fizică asupra unei femei de la noi.